În prima etapă a concursului Loteria Fiscală, care s-a finalizat odată cu încheierea primului trimestru al anului, au fost desemnați 175 de câștigători. Lista acestora poate fi accesată pe site-ul Serviciului Fiscal de Stat. Premiile a câte 1000 de lei vor fi transferate câștigătorilor pe conturile de card, în maximum 10 zile după publicarea listei. Concursul Loteria Fiscală, un instrument utilizat în mai multe țări, a fost lansat în Republica Moldova pentru prima dată la începutul acestui an. Scopul concursului este de a majora transparența activității financiare și dezvoltarea economiei în ansamblu, prin sensibilizarea cetățenilor aferent achitării prin utilizarea cardurilor bancare, ceea ce va duce la o înregistrare mai înaltă a veniturilor în scopuri fiscale. Fiecare cetățean care a împlinit vârsta de 18 ani devine automat participant la Loteria Fiscală dacă deține un card bancar de la orice bancă licențiată în Republica Moldova și achită orice cumpărătură sau serviciu în valoare mai mare de 30 de lei cu cardul. Loteria este compusă din 4 etape trimestriale și 2 ediții speciale, de Paști și de Crăciun, în care vor fi alocate câte 100 de premii în valoare de 1500 de lei pentru fiecare etapă. Fondul total de câștiguri pentru desfășurarea loteriei constituie 1.000.000 de lei. Tragerile la sorți sunt efectuate aleatoriu, în mod automat, prin intermediul unei platforme online.